Salutare și bine v-am găsit la primul episod. Deci am intrat din greșeală pe serverul ăsta. Adică n-am intrat din greșeală, am intrat. Și cum am intrat, cum am și făcut un kill. Ce chestie, bun. Stați mai puțin să-mi pun speed-ul. Bun, cei care nu știu, asta este serverul de Furien. Da, se vede mai galben, dar nu contează. Vă arăt și SC-ul. Deci aici e un Furienul. Bă, cum a omorât de... What? Voi ați văzut cum a omorât ăla? În fine, nu contează. Bun. În acest episod prezentăm serverul de Furien. Jucăm ceva pe el. Acestea sunt armele. Nu am pus eu niciun skin, absolut niciun skin. Așa sunt ele de la server. Așa ți le dă cu skinul acesta gol. Vă voi arăta mai multe chestii. Da, deci uitați aici. Sunt și playeri deja. Adică sunt și admin. Deci, dacă vă uitați bine, uitați. Deci uitați cum arată Furienul. În fine, aceștia sunt anti-Furienul. Anti-Furienii. Așa arată anti-Furienii. Și Furienii vă vor arăta pe urmă. Păi da, vă, dar na, zic și așa. Uitați. Ui-mă la el. Bun. Doar noi nu putem avea pe aici... nu putem... Și eu am făcut deja un kill. Nu putem avea... l-am omorât, am făcut 2 kill-uri deja, 2 frame-uri. Bun. Acesta este o armă. Mi se pare destul de bună arma asta. Vom juca și arma cealaltă pe care v-am prezentat-o pe CS normal. Acum, da, oare, uitați-l pe Ketchup, oare arma aia. Bun, eu am arma asta, SMG-ul, cred că toată lumea știe. Adică de la SMG e MP5 ăsta. Mie mi se pare chiar bună arma asta aici. Deci, uitați, ați văzut cât ia, uite, deci cum l-am omorât, mă, voi ați văzut ce OP e arma asta. Bine, m-a ajutat și Ketchup, că e luat din viață cu arma aia altă. Și vă voi prezenta la Furien un cuțit, care este Super Knife, așa se numește cuțitul, pentru că este cel mai bun cuțit. Furien, nu v-am spus deja, nu poate avea alte arme. Serverul este, vă voi lăsa serverul în descriere, dar este furien.untag.wu-tang.ro. Mai sunt și alte servere care vi le voi prezenta pe urmă, adică JB Utang, care se face parte tot de la Utang, și vă vom mai prezenta și CS Utang, care este CS clasic. Pe JB cred că majoritatea știu ce este, pentru că e și JB, Cila și mai multe. JB, pentru cei care nu știu, sunteți prizonieri. Vă pune la început într-o celulă și ai doar pumnii poți să ai, și după ce strângi, să zic, peste 25.000 de bănuți, poți să-ți cumperi o armă, adică AK-47 Super. Ce mai poți să cumperi? Deci M4A1 Super și AVP Super, tot așa, cu bani, tot cu 29.000. Eu știu că tot 29.000, deci așa știu, deci nu. Da, AVP-ul. Nu, lasă, nu ne mai contrazicem, acum nu mai contează. Suntem, uitați aici, suntem 3. Unul dezamorsează bomba. Bă, dar voi mă acoperiți măcar. Bă, unde e ăla? Da. Da, deci am pierdut. Bă! Da, o câștigat pentru că a explodat bomba. Uitați, acesta este SC-ul. Și eu omorât deja. Și-o pierdut SC-ul. Nu mai aveți tot timpul acel cuțit. Uitați, mi-a luat M4A1 Gold, șmecher, știu. Bun. Mai încolo vom face o serie de CSGO, tot așa împreună cu ei. Uite-l, mă, la el, uite-l, deci ui pândarul. Nu vine să cred că de pândar sunt unii. Și dacă, de exemplu, dacă faci pândă cu SC-ul direct, ban, sau slay, prima slay și pe urmă ban. Cam ăsta e procedeul. Slay pica ban, de fapt, cine știe
Slay, Pika, adică cine nu știe ce Slay și Pika și toate alea. Bun. Ați văzut? Cu SC-ul trebuie doar o lamă și ești mort. Deci nu trebuie mai multe lame. No bine, dacă ai 200 HP trebuie să-i dai una în spate și e mort. Nu neapărat. La 140 îi dai una în față. Eu i-am dat la unul direct în față și au murit. Uitați, deci, acum SC-ul acela costă 12.000. Așteptați un pic. Bind, opă. Acesta este bindul de pe care cumpărați, de pe care aveți shop-ul. Uitați, deci super knife 1200 pe urmă, puteți să vă cumpărați 40 HP 3500 100% armură plus cască 4000 Night Vision 2000 Auto Hop 2000 eu vă recomand Auto Hop doar dacă ești anti-furien și no flash, adică nu primești deloc flash în față. Bun, eu am dat din greșeală pe 1 în loc să dau pe 0 și mi-a arătat acolo că n-am bani pentru super knife, pentru că am doar 10.000. Uitați, deci l-ați văzut? Impactul. Uitați, eu folosesc homing-ul de data asta, dar foloseam impactul. Pentru că homing-ul se duce direct pe player. L-ați văzut? Era Matrix acolo, adică cel cu care filmez. Hai la me, Matrix, vii? Faci la me? Hai. Bă! Stai că mi-a dat flash. Da, m-a omorât. Aveam 5 HP, ce vrei. Și mi-a dat și flash în ochi. Deci, ce vrei? No, și eu aveam flash în ochi. Ce vrei să fac? Ba da. Păi, mi s-a dus, dar nu de tot. Ca să văd bine și clar. În fine, lăsat. Bun. Vom mai filma. Am filmat deja 7 minute. Da. Vom mai filma 2 minute sau câteva. Nu vreau să fac episodul acesta foarte, foarte lung. Da, 26 de minute acum de Furien. Jucăm și altceva. Jucăm și în Minecraft, poate. Vedem ce facem. Pun pauză și vedem. Acum pun o pauză și vom reveni cu ce vom filma mai departe. Am revenit și mai târziu vom filma niște Unturned. Da, vom filma Unturned. Cred că unii dintre voi știți ce este Unturned-ul. Se downloadează de pe Steam. Nu costă bani. Doar dacă vreți să vă luați aia nouă. Versiunea nouă. Dacă nu, păi da, și tot așa. Și dacă nu, vă îl puteți lua free și este o chestie care vă dă gratis, care vă puteți pune aia gratis, versiunea nouă gratis. Bun, o să fac un tutorial cu aia. Vom face un tutorial legat despre ce se cred, nu știu ce tutorial, în fine, în afară de cel cu hack-urile. Pentru că poate unii chiar nu știu să folosesc hack-ul. Wow! Bine, cine n-ar ști să folosească hack-ul, vreau să vi-l prezint puțin. Să fac și așa niște episoade. Așa. Bun. Uitați cum a venit Furie, nu pe mine, măi. Deci, ați văzut? Sunt doi acum pe mine. Uitați, deci sunt doi. Și, da, și apropo, aici n-aveți voie să faceți cam... Vedeți că vă apare cam meterul. Oh, și m-a luat Matrix. Vai de... Uitați, deci acesta este SC-ul. Uite ce frumos e SC-ul, mă. Deci, uitați. Ați văzut cum l-a luat direct. În cap i-a dat E-Reflect. Ați văzut direct cum l-a luat. Deci toți am murit. Bun. Și apropo, n-aveți voie să vă urcați pe textură. Ia să vedem. Am X. Nu este nimeni. Da, nu este absolut niciun admin momentan, dar sigur va veni. Pentru că sunt unii care se urcă pe mapă, dar bine, aia nu e chiar o problemă. Uitați, vedeți serverul de JB, Utang. Ăla e serverul. Înainte, dacă scriai vreun server sau ziceai ceva despre server, zicea că îi faci reclamă și din alea și zâdea gag.
Poate vom intra și pe JB. Bun, poate vom intra și pe JB. Am revenit, am pus din greșeală pauză, nu știu ce s-a întâmplat. Fine, poate vom reveni cu un videoclip, ceva. Vedem. Bun. Și pe JB, de exact, este prea multă gălăgie. Bun, cam atât cu acest videoclip, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare.